Bună ziua, sunt Marius Șovarski și candidez pentru o poziție de consilier în cadrul Consiliului Local Oradea. Acum 16 ani am convins-o pe iubita mea de atunci, actuala soție, ca după absolvirea Academiei de Poliție AI Cuza din București să ne stabilim în orașul meu natal, Oradea. Nu mi-am dorit decât să revin acasă la cei dragi mie. Între timp, familia noastră s-a mărit cu 2 fete, ambele născute în Oradea. Acestea sunt străzile copilăriei mele, un peisaj bine cunoscut pentru mulți dintre orădeni, locul unde ne jucam și făceam năzbâtii cu alți copii din cartier. Azi, fetele mele cresc într-un alt mediu. Străzile sunt sufocate, din păcate, de mașini parcate, iar locurile unde copiii pot să se joace în siguranță sunt foarte rare. Unul dintre motivele pentru care am decis să fac acest pas către Consiliul Local Oradea este ca împreună cu colegii mei să găsim soluții ca și copiii noștri să se poată juca în condiții de siguranță. Din păcate, zone precum cea unde filmăm acum sunt sărace în parcuri sau locuri de joacă tematice. Parcurile existente nu sunt atractive decât cel mult pentru copiii preșcolari. Cred că a venit momentul ca administrația să înceapă să acorde o mai mare atenție cartierelor și să vină cu soluții concrete pentru îmbunătățirea vieții celor care locuiesc aici.